vă voi arăta. Îl știu pe Marele Boss. Are mai mulți abonați ca mine. Să știți de asta. Și lui îi puneți comentarii, dar mie nu. Și asta mă supără. Mă scuzați că vorbesc așa, dar ce face el și eu nu fac? Puteți să-mi scrieți în comentarii în care joci să mă joc, ce să fac, despre ce să vă spun. Nu știu. Și-l știu și pe Laurențiu Găgă. Vedeți? Acesta. Mi-am pierdut casa în Minecraft. Am găsit sau nu? Așa, apropo, Laurențiu, ăsta e în clasă cu mine la școală. Și Marele Boss tot. Așa că puneți, vă rog, like-uri. Că puteți să scrieți în comentarii canalul vostru și o să vă abonez la voi. Numai decât. Pa, pa!